În videoclipul ăsta îți arăt pas cu pas cum să faci propriul chatbot pentru Facebook Messenger cu Pipestrike. O să facem împreună un chatbot pentru e-commerce care răspunde la întrebări despre afacerea ta, prezintă produsele tale, confirmă comenzile și în plus salvează automat datele clienților în baza ta de date. Mai întâi, intră în contul tău Pipestrike și mergi la meniul Facebook, conectează contul, apoi apasă Autentifică-te cu Facebook. Iar mai jos, vei putea să activezi botul pe pagină. Acum, mergi la Bot Manager și alege contul unde vrei să creezi botul. Aici ai câteva opțiuni utile. Duplicare. Cu această opțiune poți duplica un chatbot existent. Copiere. Cu această opțiune poți muta un bot dintr-un cont de Facebook în altul, selectând destinația. Opțiunea de export. Cu această opțiune salvezi un bot și îl folosești mai târziu în alt cont. Editare. Cu această opțiune poți modifica cum funcționează botul. Și ștergere, cu care poți să-l ștergi. De la opțiuni poți importa un bot folosind un șablon descărcat anterior. Bun, acum hai să construim chatbotul. Apasă pe butonul Creează și intră în constructorul vizual. Înainte să ne apucăm, hai să vedem ce opțiuni ai la dispoziție. Mai întâi, avem opțiunea Text. Aici, dai dublu click și scrii mesajul pe care botul îl va trimite clienților. Poți alege să întârzi trimiterea mesajului sau să afișezi scrie pe toată perioada întârzierii. Următoarea opțiune este răspunsul cu AI. Aici poți să alegi promptul cu informații despre produsele tale, despre companie, ton, stil, reguli conversaționale sau orice altceva este relevant. De asemenea, dacă ai o campanie antrenată, poți să o alegi de aici. Practic, botul învață din asta și răspunde util la întrebările clienților. Următoarea opțiune este Carusel. Aici ai opțiune de întârziere-răspuns. Iar de la produse poți adăuga elemente carusel. Default sunt 3, însă pot fi adăugate oricâte. Aici poți adăuga imagini de produs direct din link sau o poți încărca din calculatorul tău. Poți adăuga link de destinație dacă vrei ca utilizatorul să ajungă pe o pagină de produs de la website-ul tău. Poți adaugi denumirea produsului și o scurtă descriere pentru a face o prezentare wow a produselor tale. De asemenea, poți defini un buton de acțiune la carusel, adăugându-i un nume și o acțiune când utilizatorul apasă butonul. Poți trimite un mesaj. De aici, pornești fluxul de input pentru a colecta informațiile de la utilizator, poți direcționa către un link sau poți incorpora o pagină web în 3 variante pentru a deschide pagina direct în chat. Poți îndemna să sune, oferind un număr de telefon sau poți acționa butoanele de sistem. Apoi opțiunea de imagine. Aici pui linkul către o imagine sau încarci una direct de pe calculatorul tău. La fel și pentru video.
Link sau upload de pe calculator. La fel și pentru audio. Link sau upload de pe calculator. Apoi avem opțiunea Media Facebook. Aici poți să trimiți un video dintr-o postare Facebook. Trebuie să iei URL-ul direct din sursa media Facebook. La fișier avem același principiu ca la opțiunea de imagine. Putem adăuga imagine din link sau din calculatorul tău. Mai departe, avem opțiunea Opt-in RCN, Recurring Notification. Este o funcție care îți permite să trimiți mesaje recurente către utilizatorii care și-au dat acordul să primească notificări de la tine. Poți să-i pui un titlu, să adaugi un ID de opt-in deja existent sau să alegi să creezi unul nou. Mai poți să adaugi o imagine care va fi trimisă utilizatorului. De la compune următorul mesaj, poți să adaugi acțiuni, alegând Opt-in RCN nou. Aici îi dăm un nume. Poți să adaugi sau poți să ștergi o etichetă. Poți abona sau poți dezabona de la o secvență. Poți atribui unui grup de membri sau specific unui membru din echipă. Iar aici poți adăuga un webhook dacă dorești să trimiți informațiile într-un program extern. Următorul este șablon generic. Aici poți să adaugi un link cu imagine sau poți să încarci una din calculatorul tău. Aici poți să adaugi un link de destinație pentru a trimite utilizatorul pe o pagină existentă. Poți adăuga un titlu și o scurtă descriere și de asemenea opțiunile de întârziere. În plus, poți defini un buton de acțiune, adăugându-i un nume și o acțiune când utilizatorul apasă butonul. Poți trimite un mesaj, de aici poți să pornești un flux de input pentru a colecta informațiile de la utilizator. Poți direcționa către un link sau poți incorpora o pagină web în 3 variante pentru a deschide pagina direct în chat. Poți îndemna să sune, oferind un număr de telefon, sau poți acționa butoanele de sistem. O altă opțiune este flux input utilizator. De aici poți începe un flux de colectare a informațiilor de la client. Poți adăuga un flux nou sau poți alege un flux deja existent. Poți trimite un webhook către un program extern sau poți adăuga detaliile colectate într-o listă Google Sheet. Următoarea opțiune se numește HTTP API. De aici configurezi trimiterea datelor prin API. Poți selecta o configurare existentă sau poți crea una nouă. Această opțiune o vom acoperi mai în detaliu în alt video. Opțiunea Date Google Sheet. Cu această opțiune poți crea sau poți conecta o filă Google Sheet. Și această opțiune o vom acoperi mai în detaliu în videoul următor. Și nu în ultimul rând, opțiunea de condiții. Cu această opțiune poți face chatbot-ul mai inteligent și mai util. Dai dublu click și vezi două butoane, toate potrivirile sau orice potrivire. Adaugi condiții de filtrare după câmpuri de sistem sau după câmpuri personalizate. Bun, acum că știi ce opțiune există, hai să facem un chatbot funcțional. Dă-i dublu click pe opțiunea Pornește flux bot și setezi cuvântul cheie care declanșează botul, să zicem e-commerce 1. La titlu scrii magazin e-commerce. Asta e de fapt numele botului și te ajută să-l găsești mai ușor în secțiunea Răspunsuri bot. Apoi, salvezi. Acum, trage o opțiune text, adaugă mesajul Bine ai venit la magazinul Galaxy, totul pentru casa ta într-un singur loc și adăugăm un emoji. Adăugăm 2 secunde de întârziere și afișăm scrie utilizatorului până primește mesajul. Apoi salvezi.
În continuare, tragem o opțiune text și adăugăm mesajul "Vindem de toate: mâncare, produse de frumusețe, haine, chestii pentru casă și electronice". Adăugăm întârziere 2 secunde, afișăm "Scrie" și salvează. Și încă una. Alege cum vrei să continui astăzi. Adăugăm 2 secunde de întârziere și salva. Perfect. Acum adăugăm 2 butoane. Primul îl denumim "Cumpără în chat", iar al doilea "Magazin web". La al doilea buton pui URL-ul magazinului tău online și salvează. Acum clienții pot alege dacă vor să rămână în chat sau să meargă pe site. Bun, de la butonul "Cumpăr în chat", adaugi o opțiune text cu mesajul "Alege una din opțiuni". Apoi adaugi 3 butoane. Fructe și legume, ouă și lactate, mâncare ambalată. Setezi ca atunci când butonul este apăsat să trimită un mesaj și salvezi. Acum, de la butonul "Fructe și legume", adaugi un element text. Alege ce vrei să comanzi. Apoi adaugă 2 butoane. Fructe proaspete. La fiecare setezi ca atunci când butonul este apăsat să trimită un mesaj, apoi salvezi. Și legume proaspete, apoi salvează. Și pentru puțin fun, adaugi o opțiune text cu mesajul "Un fruct pe zi te ține tânăr" și un smiley face. Apoi încă un element text cu mesajul "Te rog să selectezi articolul pe care ai dori să-l comanzi". Apoi salvezi. Acum atragi opțiunea carosel. Implicit sunt 3, dar poți adaugi câte dorești. Deci, pentru fiecare produs dai dublu click, încarci imaginea, adaugi denumirea, prețul și descriere scurtă. O să facem același lucru și pentru următoarele produse: banane, kiwi, portocale. La fiecare produs din carusel adaugi un buton cu denumirea "Cumpără acum", cu acțiunea "Trimitere mesaj". Copiezi textul butonului și îl pui la toate butoanele. Acum configurezi rapid cum să colectezi datele comenzii. De la primul buton adaugi un flux input utilizator. Apoi dai dublu click, selectezi "Adaugă flux input nou". Îl numim "Informații despre client" și salvăm. Adaugă prima întrebare: cantitatea. Alegere multiplă, întrebare: câte bucăți vrei să comanzi? Opțiunea 1, 10, opțiunea 2, 20, opțiunea 3, 50 și opțiunea 4, 100. Tip de răspuns, alegi număr. Apoi salvezi în câmpul personalizat, numit cantitate. Dacă el nu există, poate fi adăugat un câmp personalizat nou. Pentru a salva răspunsul în baza de date și salvezi. Întrebarea 2. E-mailul. Care este adresa ta de e-mail? Tip de răspuns, alegi e-mail.
salvezi în câmp de sistem e-mail. Întrebarea 3. Telefonul. Care este numărul tău de telefon? Tip de răspuns, alegi telefon și salvezi în câmp de sistem, apoi salvezi. Și întrebarea 4. Care este adresa ta de livrare? Tip de răspuns, alegi text, salvezi în câmp de sistem, locație, apoi salvezi. În final, adăugăm mesajul de încheiere. Gata, îți mulțumesc. Un agent te va contacta în curând. Acum, atașezi și celelalte butoane de produse, banane, kiwi, portocale, cu același flux de user input, ca să poți colecta datele pentru orice comandă. Mergi acum la butonul legume proaspete și repeți procesul. Carusel cu legume. Morcov, conopidă, cartofi. La fel ca mai devreme. La fel ca mai devreme, configurezi butoanele și le conectezi cu fluxul input. La fel ca mai devreme, configurezi butoanele și le conectezi cu fluxul input utilizator. Perfect, gata. Bootul este pregătit de testare. Acum mergi la pagina de Facebook, deschide Messenger și scrie cuvântul e-commerce 1. Alege cumpără în chat, apoi apeși fructe și legume, selectezi fructe proaspete și apoi vedem caruselul. Alege mere, cumpără acum, selectezi cantitatea, introduci adresa de e-mail, adaugi telefonul și scrii adresa de livrare și primești confirmarea. Gata, îți mulțumesc, un agent te va contacta în curând. Deci, asta este un boot simplu, dar funcțional, însă poți face unul mult mai complex dacă vrei. Acum că știi cum funcționează toate opțiunile, limitele sunt la tine. Experimentează, testează, îmbunătățește și ne vedem la următorul video.